În numele Domnului Iisus Hristos și spre slava sa vom deschide minutele de meditație din seara aceasta cu imnul 230. Fratele Șova, să ne unim în rugăciune. Te rugăm, Doamne, ca Duhul Tău cel Sfânt să coboare peste fratele, care să ne deschidă cuvântul Tău, să binecuvântezi Tu puterea îndoită de la Tine, iar inimile noastre, Doamne, să umbli, să le smerești, să le faci, Doamne, ca un pământ roditor, să putem să primim acest cuvânt și să putem trăi. Te rugăm să ne ierți de tot ceea ce am greșit în această săptămână, Doamne. Venim la Tine și vrem iertare prin puterea sângelui Tău vărsat pe Golgota. Îți mulțumim și Te slăvim. Facă-se voia Ta. Amin. Vă spun pacea Domnului și bine ați venit în locașul de închinare. Suntem în prima sabat din anul 2025. Văd că suntem cu fața veselă, cu inima curată, am venit la închinare și dorim ca Cuvântul Lui Dumnezeu din seara aceasta și din oricare cuvânt din acest sabat să ne poată însufleți, să ne dea sfaturi, să ne dea îndemnuri, să ne putem pregăti pentru revenirea Mântuitorului. Aș vrea la început să deschidem Scriptura la prima pagina Bibliei și primul capitol din Biblie. Îl găsim în Geneza, la capitolul 1:1. Spune așa: la început, Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. E un început de an și un început, poate în viața ună sau în fiecare viață de noastră poate să fie un nou început, un nou angajament cu Dumnezeu și trebuie să știm că de la început că Dumnezeu este acela care a creat universul, a creat pământul și tot ce este pe el. Trebuie să mai știm un lucru, tot din Geneza, capitolul 1, cu versetul 27. Geneza 1:27. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu parte bărbătească și parte femeiască.
Descoperim tot de la începutul Bibliei că și Dumnezeu este Creatorul nostru. Dumnezeu ne-a creat și înseamnă că dacă Dumnezeu ne-a creat, oare avem și noi unele obligații sau ceva de făcut pe acest pământ? Și încă un verset din Geneza aș vrea să citesc în seara asta, în Geneza capitolul 2, versetele 2 și 3. Geneza 2 cu 2 și 3. Spune că în ziua 7 Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse și în ziua 7 s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua 7 și a sfințit-o pentru că în ziua aceea s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o zidise și o făcuse. Conform cum spune Scriptura, în această seară noi suntem intrați în ziua 7 și Dumnezeu a poruncit ca să ne odihnim și noi, cum s-a odihnit și El, și să ne întâlnim prin cuvântul Său cu Dumnezeu. De aceasta suntem veniți în această seară, de vineri seara, început de sabat, sâmbătă, ca să ne întâlnim cu Dumnezeu. Dar n-aș vrea să vorbesc în această ocazie despre seara de astăzi, despre începuturile noastre. Aș vrea să vorbesc ce așteaptă Dumnezeu de la noi. Început de an. Așteaptă ceva oare? Dacă așteaptă ceva de la noi, Dumnezeu așteaptă o inimă pocăită, o inimă zdrobită. Nu așteaptă, poate mai mult, mai de preț ar fi banii noștri, așteaptă o inimă pocăită. Aș vrea să deschideți la Scriptură în Evanghelia lui Luca, capitolul 13. Începând de la versetul 6 până la 9. Când spunem Luca, știm aici ce se spune, dar voi da citire și spune că el a spus și pilda aceasta. Un om avea un smochin sădit în via sa. A venit să caute rod la el și n-a găsit. Atunci a zis vierului, iată că sunt 3 ani de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie la ce să mai cuprindă și pământul degeaba. Doamne, a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta, am să-l sap de jur împrejur, am să-i pun gunoi la rădăcină. Domnul vorbește în pilde, dar e o pildă care se referă la fiecare dintre noi. Am descoperit la început că Dumnezeu a făcut cerurile și pământul și tot ce este marea și izvoarele și tot. Aici descoperim că un om avea sădit un smochin în via sa. Deci acel smochin era sădit. Nu era un smochin ieșit un copac sălbatic, undeva, mai avem în Biblie o relatare de un smochin care era lângă drum. Dar aici avem un smochin sădit într-o vie, într-un pământ bun. Smochinul e zădit pe proprietatea cui? Cine a creat cerurile și pământul? Pe proprietatea lui Dumnezeu este zidit smochinul. Pe cine îl identificăm noi ca smochin? Că spune că l-a făcut pe om după chipul și asemănarea sa. Deci Domnul a făcut cerurile și pământul, a făcut și pe om și când a fost la început a spus, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul, stăpâniți peste tot. Și Domnul noi ne identificăm cu acest smochin. Și Domnul, proprietarul, el l-a sădit în grădină, vine, spune că într-o zi și caută rod. Caută într-un an, caută 2, caută 3, poate caută 30, poate să caute și 40. Și am putea spune aici, cum? Să vin 20, 30 de ani la biserică și totuși să nu am rod? Ce mă împiedică? Sunt lucruri care ne împiedică, frați și surori. Și aș vrea să deschidem în Galateni, capitolul 5, versetul 19 la 21. Galateni 5, versetul 19. Uitați ce ne împiedică. Și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea. Prea curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idol, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistele, mâniile, neînțelegile, dezbinările, certurile de partide, pismele, ucidele, bețiile, îmburbările și
alte lucruri asemănătoare cu acestea. Vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Eu nu sunt în fața dumneavoastră să critic pe cineva în seara asta. Sau să spună, să interpreteze că vreau să vorbesc de cineva și am prins ocazia. Cuvintele lui Dumnezeu sunt scrise în Scriptură și fiecare dintre noi trebuie să ne cercetăm ce am fost în anul care a trecut, în anii care au trecut. Din faptele firii pământești m-au afectat ceva? Că dacă una dintre cele care le-am citit din acestea 3 versete m-a afectat, înseamnă că Dumnezeu, când a venit să caute, n-a găsit rod, a găsit doar frunze. Pentru că frunze avem. Că spune că era sădit smochinul în vie și binecuvântarea lui Dumnezeu avem, pâine, apă și tot ce ne dorim, avem, din belșug. Și atunci, copacul nostru e bine, e frunze are, dar Dumnezeu caută și inima asta pocăită a omului, să vadă rodul. Vedem că cu ocazia sfârșitului de an încep oamenii să dea cadouri, bani una alta, televiziunea vine din urmă să îl filmeze și spui, uite ce om cu bunătate, el a făcut-o cu un scop. Dumnezeu vrea să faci ceea ce faci fără un scop anume. De asta spune în Scriptură, când dai cu o mână, cealaltă, să nu știe. Ce mai descoperim? Că proprietarul are pretenții de la noi. Spune, ți-am oferit tot, ți-am dat tot și ce vreau eu să faci? În primul rând vreau ca tu să fii mântuit, spune proprietarul, tu să fii acela care aduci rod. Că dacă tu vei aduce rod, eu voi aduce rod, spune că oamenii văzând faptele voastre cum? Bune, vor slăvi pe Dumnezeu. Dar dacă omul vede la mine doar frunze sau roadele care le fac, mici, pipernișite, sunt amari. Când am mers prima dată în Spania, am mers în Marbella, o localitate, și erau portocale pe stradă, încărcați frumos așa, și eram cu un frate la noi, Vasile, și când am văzut portocale și am zis, uite, dar ce să iei din supermarket, când este gratis? Nimeni nu lua, căzute pe jos, și eu am crezut că sunt bune. Am întins mâna în copac mai înaltuț, am luat de acolo, am pus câteva în buzunari, faine erau așa. Dar au venit vremea degustării. Amari, acre, dar pe afară erau bune. Tot așa poate să fie și creștinul, pe afară să arate bine. Nu știe nimeni și nu știe nimeni ce e inima mea. Îmi iau o haină frumoasă, mă îmbrăc frumos, surorile îi spun o rochie frumoasă, se îmbracă frumos, zâmbește, dă pacea Domnului cu fiecare de așa, dar în inima lui nu-L pune în cunoaștere. Dar este cineva care într-o zi vine în grădina sa, în via sa și vrea să caute rod, să găsească rodul. Haideți să dăm exemple din Sfânta Scriptură de oameni care aveau și ei frunză, nu numai noi. Matei, capitolul 26, de la 30 la 35. Spune că după ce au cântat cântarea, au ieșit în muntele măslinilor. Atunci Iisus le-a zis, în noaptea aceasta toți veți găsi în mine o pricină de poctinire, căci este scris, voi bate păstorul și oile turme vor fi risipite. Dar după ce voi învia, voi merge înaintea voastră în Galileea. Petru a luat cuvântul și a zis, chiar dacă toți ar găsi în tine o pricină de potignire, eu niciodată nu voi găsi în tine o pricină de potignire. Adevărat îți spun, i-a zis Iisus, căci tu chiar în noaptea aceasta, înainte să cânte cocoșul, te vei lepăda de mine de 3 ori. La prima impresie, Petru umblă 3 ani și jumătate cu Iisus. Era înaintea de a ajunge Iisus să fie răstignit. Și Petru spune, eu până unde merg? Până la moarte. Până unde a mers Petru? Ai mers până la moarte? O mers și Petru. Pentru că el avea frunze, el nu a înțeles că Dumnezeu caută să facă rod. Și el rodul lui era. Când vin în grădină, ce face Petru cu sabia? Rolul lui și era să-l apere pe Mântuitorul. El se credea că e bodyguard.
Și l-a stat cu sabia și când a venit preotul, a tăiat urechea Petru. Rolul lui nu era. Rolul lui era ca să învețe tot de la Isus, să învețe bunătatea, răbdarea, credincioșia, mila, toate să le învețe ca să le transmită mai departe. El a înțeles greșit, dar din gură era bun. Tot în Matei, capitolul 26, versetele 69 la 75, vedem ce face Petru. Spune că Petru însă ședea afară în curte, și o slujnică a venit la el și i-a zis, și tu erai cu Iisus Galileanul. Ne oprim un pic aici. Cine vine la Petru? O femeie de servici, care slujea acolo. Și vine la Petru și îi spune, nu au venit nici preoții ca să spui că îl lua să-l ducă la moarte, a trecut o femeie pe acolo și îi spune. Ce face Petru? Dăm în continuare. Dar el s-a lepădat înaintea tuturor și a zis, nu știu ce vrei să zici. Și n-am auzit deodată așa ceva. Despre cine vorbești? Eu? Nu știu nimic. Mă confunz cumva. Poate de multe ori suntem și noi ca Petru, în loc să aducem rod, faptele noastre unde mergem și spune, nu cumva tu ești pocăit. Hai, nu. Dacă eu zic și copilul, tata, poate mama sau bunicul a fost, dar eu sunt ca voi, că să nu mai elimini din grup. Merge mai departe. Când a ieșit în privor, l-a văzut o altă slujnică și a zis celor ce de acolo. Și acesta era cu Iisus din Nazaret. El s-a lepădat iarăși cu un jurământ și a zis, nu cunosc pe omul acesta. Peste puțin, cei ce stăteau acolo s-au apropiat și au zis lui Petru, nu încape îndoială că și tu ești unul din ucigii căci și vorba ta de dă de gol. Deci poți să ai frunză, poți să vorbești frumos ca creștin, că vorba lui era diferită față de a iudeilor. Vedea că e un om care umbla cu Mântuitorul, a mers la biserică, are vorbe bune, cântă frumos, predică frumos, dar nu vrea să meargă până la capăt. Spune că în ceasul atunci, el a început să se blestime, să jure, zicând, nu-l cunosc pe omul acesta, în clipa aceea a cântat cocoșul. Și Petru s-a aduce aminte, mi-a spus aseară Iisus. Mi-a spus aseară Iisus, sau mi-a spus Iisus cu ani în urmă, fii bun, fii iubitor, fii răbdător, nu fii mincinos, nu fii rău, nu fii desfrânat. Mi-a spus Iisus. Dar eu am uitat. Și când a venit Mântuitorul la smochin în via sa, nu o găsit din ceea ce mi-a spus nimic, o găsit doar roade rele. Și atunci mi-aduc aminte. Dacă Petru, când o cânta cocoșul și-o adus aminte, ce face Petru? Îi spune, îi pare rău lui Petru? Da. Pocăința lui Petru, transformarea inimii totală de atunci începe. Până atunci 3 ani jumătate Petru a umblat. Ucenicii se certau care să fie mai mare, care să fie de-a stânga, care să fie de-a dreapta. Și atunci Petru înțelege când s-a uitat, dar cum s-a uitat Mântuitorul? Și asta e important. Nu o fac cu Mântuitorul. Petre, și ți-am spus eu aseară. Nu. Cum l-a privit Iisus? Cum îl privim noi pe un frate care ne greșește? Tot așa ca Mântuitor am învățat să primim cu bunătate, cu dragoste, ca omul să poată să se întoarcă. Să eu de-abia aștept să am o știre nouă despre cineva. Mai avem un exemplu biblic. Un om, un tânăr aici, am spus, vorbesc despre tânărul bogat. Găsim în Marcu, capitolul 10, cu versetele 17 la 22. Și merge și el la Mântuitorul. Și întreabă. Tocmai când era acolo să pornească la drum, alerga la el un om care a îngenunchiat înaintea lui și l-a întrebat, bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Pentru ce mă numești bun? I-a zis Iisus. Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Cunoști poruncile? Să nu precurvezi, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să nu iei în deșert, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. El a răspuns, învățătorile, toate aceste lucruri le-am păzit cu grijă din tinerețea mea.
Iisus s-a uitat țintă la el, l-a iubit și a zis, îți lipsește un lucru. Du-te și vinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vino, ia-ți crucea și urmează-mă. Din punct de vedere teoretic, tânărul bogat era perfect. Referitor la pilda care spune Mântuitorul, era copacul perfect, cu frunze, dar fără rod. Nu-i o reproșa Mântuitorul să spui, vezi că n-ai ținut porunca, ai călcat o poruncă, ai călcat o cealaltă. Nu. Mântuitorul, el ce-a spus la Mântuitorul, a spus, era corect. Le ținea din tinerețe, nu le greșea. Singura preocupare a lui era să nu calce una din porunci. Și merge la Mântuitorul și le întreabă, Doamne, eu astea sunt perfect. Mai este ceva care ar trebui în plus? Și atunci Mântuitorul îi spune, vinde. Toate acelea bogății care le avea el, de cine erau legate? Vorbea de inimă. Degeaba ai ținut toate poruncile. Degeaba te chinui, le ții pe toate, dacă inima ta e îndreptată în altă parte. Dă-mi inima, spune Iisus. Tradus, dă-mi inima și cu ce ai făcut tu până acum, acum urmărești principiile lui Dumnezeu, dacă îmi dai inima, vină cu mine și vei avea o comoară în cer. Deranjant cuvânt, nu? Vinde tot ce ai. Dacă Iisus Hristos ne spune azi, vinde tot ce ai, nu vorbește Domnul când spune să vinzi casa, mașina, tot ce ai. Tot ce ai rău. Tot ce nu-i pe voia lui Dumnezeu, vinde-le, dă-le. Părăsește-le și urmează-mă. E deranjant? Păi deranjant. Dacă mie îmi place să spun minciuni, trebuie să mă opresc. Dacă Spania îmi place bârfa, trebuie să închid gura. Și atunci ce fac? Și atunci, tot această pildă mai spune că vierul a spus, mai lasă-l. Și atunci ce mă gândesc? Dacă mă mai lasă Dumnezeu, îmi dă încă har, am să am timp să-mi schimb inima, să mă pocăiesc de fapte reale, mai încolo. Cum s-a îndurat Dumnezeu de mine atâția ani? Dumnezeu îmi dă har și eu pot să o mai lungesc cu păcatul. Și atunci eu nu vreau să mă schimb. Că spune că Mântuitorul a mijlocit, Iisus Hristos mijlocește și spune, voi face tot pentru El. Și eu mă bucur. Deci anul ăsta voi fi mai binecuvântat, îmi spune în sinea mea, că Iisus Hristos e vierul care mă înconjoară, voi fi ferit de boală, voi fi ferit din acaz și până la sfârșitul anului vedea eu ce-o face. Dar când e sfârșitul vieții? Că pentru că finalul din această pildă spune, poate că dacă nu, îl vei tăia. Știm fiecare dintre noi când e ziua când să taie smochinul? Păi dacă ai ști ziua. Și Dumnezeu ne spune și ziua, spune temeți-vă de Dumnezeu și dați slavă că a venit ceasul împărăției. Și poate de multe ori noi l-auzim când eram mai mici. Aia încă nu a venit, dar e venit. Și atunci când să schimbi? Sau la ce te ajută? Și am spus eu, toate faptele firii pământești. Ți aduc beneficii oare? Eu cred că nu. Cel ce fură trebuie să păzească să nu-l prindă autoritățile. După ce o furat trebuie să spui minciuni să ascundă. Pe urmă trebuie să fie și blândus calmuț în casă, dacă cumva din casă, dacă se ceartă cu soția, îl părește și ajunge acolo, trebuie să mai poarte acolo și el are un chin permanent de a ascunde ceva. Și Domnul Iisus spune, ai o povară, ai un bagaj, lasă tot și vină la mine. Dumnezeu dorește ca să ne schimbăm. Haideți să deschidem tot în Galateni, capitolul 5, versetele 22 și la 23. Spune așa,
că roada Duhului dimpotrivă este dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftului și împotriva acestor lucruri nu este lege, nu ești condamnat, frate. Cât e de simplu, primele care le faci, care îți aduc și supărare și necaz, spune că dacă nu vei face rost toate alte, vei fi tăiat și dacă urmărești celelalte, nu este lege, legea nu te condamnă. Ce-i mai ușor? Am putea spune că am vorbit despre ucenic, care era cu Iisus Hristos, despre Petru, am vorbit de tânărul bogat, care era evreu, dar vreau să deschidem Scriptura în altă parte în Biblie, în Luca, capitolul 10 de data aceasta, cu versetul 25 la 25 la 37, da? Voi citi. Aici descoperim un om care nu era nici din poporul lui Israel, nu era nici pocăit, am putea spune, era un samaritean. Omul ăsta era un negustor care mergea dintr-o parte din alta cu marfa și îți vândă și să întrețină viața și într-o zi trece printr-un loc, nu a trecut singur pe acolo, înaintea lui cine trece? Trece și un preot, un levit, dar ei se grăbeau. Că ei aveau de făcut un ritual la templu. Pentru el era mai important, pentru preot și levit, slujba care era la templu, să nu întârzie, că era în ochii lumii, era prestigiul lui, ca încât să plece lângă acela căzut între tâlhari. Și spune că trece un samaritean. Ce face acest om? Merge la el, îl ia de acolo. Dacă am fi fost noi, cum am fi procedat oare? I-ai fi spus, dar de ce te-ai sculat tu așa dimineață, nu știi că pe aici se fură? Nu știi că aici sunt tâlhari? N-ai putut mergi tu pe alt drum? Ai fost mai lac, o să ajungi primul la piață, să mergi încolo, să mergi încolo. De ce? I-am găsit motive. Dar spune că aceasta nu o zice nimic, nu îl întreabă nici ce s-a întâmplat. Îl ia, îl urcă pe măgar, îl duce, plătește toată îngrijirea lui, nu-l critică pe om de ce e acolo, deci face doar bunătatea lui Dumnezeu, arată bunătatea lui Dumnezeu, nu îi spune nici din ce cauză a ajuns, nimic. Ba mai mult, acolo unde ajunge, îi spune la hangiu, la cel care are restaurantul, poftim un avans de bani, să-l îngrijești. Și dacă mai este ceva, când mă întorc înapoi, vedem că era samariteanul, era și de cuvânt, când mă întorc înapoi, îți voi da tot ce ai cheltuit. A fost cu Iisus samariteanul? O umbla cu Iisus 3 ani jumate, cum era Petru atunci înainte de a se pocăi? Era ca tânărul bogat cu legea, porunca de mic copil? Nu. Și cum se naște în el bunătatea? E o minune, nu? E o minune lui Dumnezeu că acest om poate să facă. Îmi vine în cap încă o întâmplare din Biblie despre un om care era orb, despre orbul Bartimeu. El ședea acolo lângă drum. O auzit că trece Mântuitorul. Și din locul de unde era striga: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Mântuitorul spune că se oprește. Ce am remarcat în această întâmplare? Mântuitorul nu merge la el unde era, acolo, la cerșit, unde era în suferință. Mântuitorul se oprește și spune ucenicii: chemați-l la mine. Mântuitorul este cu noi în fiecare zi, stimați frați și surori.
Dar El nu merge în locurile unde nu trebuie să meargă. Mântuitorul nu merge cu noi nici la furat, nici în altă parte, El merge până la un anumit punct. Și de acolo te cheamă, spune, chemați-l, vină încoace. Ce face orbul Bartimeu? Sare. Aruncă haina de pe el, sare și merge la Hristos. Și Mântuitorul îi pune o întrebare. Ce vrei să-ți fac? Putea să spun orbul Bartimeu, Doamne, înmulțăm banii și așa îmi chinui viața și stau la cerșit aici în locul ăsta atâta timp, fă-mă ca să am mulți bani și așa nu văd să vin, trebuie să mă aducă cineva până în locul ăla și ăsta, fă-mă să am bani mai mulți, să nu mai râde lumea de mine. El nu. Vreau să-mi capăt doar vederea. Este necesară vederea? Noi avem vedere, fiecare vedem dintre noi. Când ne mai slăbește vederea, ne mai punem un ochelar, ne mai ajută, ne așa. Dar Domnul Hristos vrea să ne spune, în seara asta vrei să-ți recapeți vederea spirituală. Poate tu nu vezi că în loc să faci roada Duhului, faptele bune, mai faci și dintre acele, poate nu le vezi în viața ta. Și Domnul spune, uite-te în frunzișul tău, în smochinul tău, uite-te printre frunze să vezi ce găsești. Fiecare trebuie să-și facă o cercetare ca să vadă ce în smochinul lui. E ușor să cercetezi pe sora sau pe fratele. Cât de mii de ușor. E foarte simplu. Dar Domnul spune că El caută rod la smochin. La fiecare suflet, om, despre acest pământ, Dumnezeu caută rod. Caută inima zdrobită și pocăită, acela este rodul. Noi știm tot din Biblie că sămânța au fost împrăștiată, altă sămânță au fost în pământ bun și vedem că smochinul e pus într-un pământ bun, într-o grădină, e udat, e hrănit, are tot ce trebuiește. Spune că altă sămânță, din pildă, ne spune că a căzut între pietre, alta lângă drum, sunt diferite etape. Dar Domnul vrea să fie într-un pământ bun. Și spune în această pildă că pământul bun este Iisus Hristos, care mijlocește pentru tine. Dacă Domnul ne mai dă încă o șansă, așa spune, o șansă. Dacă în urma mea poate nu-i viața corectă și fiecare știe. Ce trebuie să facem? Pocăința nu se poate produce fără părerea de rău de păcate. Spunea cineva că era un pic mai voluminos și dorea ca să țină o dietă ca să slăbească. Dar lui îi plăceau tare mult dulciurile. Și mergea la oraș, cofetării sunt multiple. Și și-a pus el un semn de acasă. Dacă e voia Domnului să mănânc prăjitură, să găsesc loc de parcare în fața cofetăriei. Dacă nu e voia Domnului, nu o mănânc. Și merge o tură. Nu-i prima tură, nu-i parcare, zice, mai încerc o dată. Și mai dă o tură. Și mai dă o tură. Și după ce a dat 7, 8, 10 turi, nu știu câteodată, în jurul cofetăriei, o găsi loc de parcare. E voia Domnului acum să mănânc prăjitură. Cam așa, fraților, cu păcatul. Noi dăm tot ture roata împrejurul păcatului până ne iese cum vrem noi. Nicar ne satisface. Și atunci spunem, uite, e voia Domnului, n-a să mai și păcătuiesc, poate, nu? Nu e așa. Odată ce ai ieșit, ai fugit de lângă păcat. Și după ce ai ieșit, păcatul ai lepădat, nu mai îmbli în jurul lui să-l vezi. Este o vorbă la noi, că să nu mai aruncăm în Marea Uitării și scriem acolo pescuitul interzis. Deși e interzis, firea pământească ce face? Și mai pescuiește și acolo, că să străzbuiască unele lucruri de acolo, să le scoți, să le păstrezi, ca cândva ți vor fi bune. Ce-ți ajută lucrurile rele? La nimic. Vedem că în această pildă avem o parte care Dumnezeu caută să vadă dacă avem rod și cealaltă parte care Iisus Hristos spune, mai lasă-l. Lasă-l. Eu la cruce am murit pentru el, spune.
pentru ea, pentru oricare tânăr. Sângele lui ocus pentru iertarea păcatelor. Lasă-l să aducă rod. Până când tot Dumnezeu hotărăște. El e proprietarul. Aș vrea să închei. E o seară de vineri și poate suntem obosiți cu versetele din Apocalipsă, capitolul 3, versetul 8, 10, 11 și 12. Spune așa: știu faptele tale, iată ți-am pus înainte o ușă deschisă, pe care nimeni nu o poate închide, căci ai puțină putere și ai păzit cuvântul meu. Și ai păzit cuvântul meu și n-ai tăgăduit numele meu. Dacă ne oprim la prima parte, vedem, fiindcă ai păzit cuvântul, spune. Versetul 10. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării, care ar să vină peste lumea întreagă, ca să încerce pe locuitorii pământului. Versetul 11. Eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Și versetul 12. Pe cel ce va birui, îl voi face un stâlp în templul Dumnezeului meu și nu va mai ieși din el. Voi scrie pe el numele Dumnezeului meu și numele cetății Dumnezeului meu, Nou Ierusalim, care a se coboare din cer și de la Dumnezeul meu și numele meu cel nou. Ce făcăduință frumoasă ne trimite Mântuitorul și Iisus Hristos spune, dacă până acum au fost cum au fost, este un ceas în care să schimbi și spune, eu m-am rugat pentru tine. Cum s-a rugat Iisus pentru Petru, m-a rugat Petre ca credința ta să nu să piardă. Iisus Hristos mijlocește în cer pentru fiecare dintre noi. Ca timpul care ne l-a acordat de har, ca credința să nu se piardă. Și ne-a promis în făgăduință în Apocalipsa că El are ușa deschisă. Încă avem o șansă. Haideți fiecare dintre noi să, cum să spun, să fructificăm această șansă care ne dă Mântuitorul, de a lăsa răul și de a urmări binele. Cel ce va câștiga, spune că cel ce va birui, va ajunge în Cetatea Sfântă, în Nou Ierusalim. Domnul să fie cu noi toți. Amin. La încheiere vom întona imnul 172. Mai e har și pentru mine. Coftim? Era, dar cred că e la tineri. Hai, o așteptăm un pic, că mai e frumos să aude cu pianul, ne dă și tonul. E un imn foarte frumos, că harul e pentru fiecare. Nu-i doar numai pentru noi care este în această sală, e pentru toți cei ce ascultă Cuvântul Lui Dumnezeu. Har e pentru toți. În Împărăția Cerului este loc pentru fiecare om de pe acest pământ.
Cine îl dorește să înalță o rugăciune la încheiere? Tatăl nostru, care locuiește în ceruri, în numele și meritele Domnului nostru Iisus Hristos, din toată inima dorim să-ți mulțumim frumos că prin harul Tău, în această seară, am putut începe sabatul împreună cu Tine. Tată, îți mulțumim pentru mesajul pe care l-am primit din partea Ta. Cu părere de rău recunoaștem că și noi, de multe ori, chiar de foarte multe ori am fost în postura aceluia a levitului, a preotului, care am trecut pe lângă oameni fără să ne pese, în loc să le întindem o mână, o vorbă frumoasă, un ajutor, ceva, noi ne-am văzut de drumul nostru. Ajută-ne, Părinte Sfânt, să medităm asupra acestor lucruri. Că Tu vei cere din mâna noastră rod când vei veni din împărăția Ta. Ajută-ne ca noi, fiecare din noi, să înțelegem misiunea noastră care este pe acest pământ. Noi suntem ucenicii Tăi, suntem slujitorii Tăi și Tu lucrezi împreună cu noi pentru salvarea celor din jurul nostru. Acum, la sfârșit, Te rugăm să ne întoțești în drumul nostru spre casă, să ne dai odihna Ta, pacea Ta, liniștea Ta și dacă va fi voia Ta, dimineață să putem veni din nou aici, unde să ne întâlnim unii cu alții și cu toții cu Tine. Slăvit și onorat fie numele Tău acum, dar dorim și în veșnicii. Amin. Sub binecuvântarea lui Dumnezeu ne despărțim și vom pleca la casele noastre. Domnul să fie cu noi. Amin.